Dacă zâmbetul tău arată ca decorul unui film de groază, suferi de gingivită, afte bucale, parodontoze, sângerări gingivale, ai ajuns unde trebuie, deoarece în acest video îți voi prezenta 10 remedii naturale care să te ajute să ai un zâmbet ca al lui Jim Carrey. Poate nici chiar așa, dar măcar poți încerca. Și trebuie să-ți mărturisesc că tare aș fi vrut să știu în urmă cu 20 de ani ceea ce urmează să-ți spun. Dar mai bine mai târziu decât niciodată. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, pasionat de remedii și terapii naturale și poate te întrebi ce legătură are cardiologia cu stomatologia. Ei bine, în acest video realizat cu sprijinul Dentalac îți voi arăta că problemele dentare pot cauza chiar și boli cardiovasculare, infarct miocardic, probleme de fertilitate, nașteri premature sau osteoporoză la femei și probleme de potență la bărbați. Pare greu de crezut, nu-i așa? Păi, nu v-am zis de atâtea ori că toate au legătură cu toate? Hai să vedem cum! Dacă există o infecție persistentă la nivelul cavității orale, gândește-te că acolo este o sursă neîntreruptă de bacterii și toxine care pot pătrunde în fluxul sanguin, putând afecta endoteliul, adică stratul intern al vaselor de sânge, sau în anumite situații chiar și valvele inimii. Oricine știe că o instalație se înfundă cel mai mult la nivelul coturilor. Dintre toate arterele corpului, cele mai delicate sunt coronarele inimii, arterele cerebrale și ale organului genital masculin, pentru că ele au o anatomie mai sinuoasă, având multe curburi. În aceste zone, fluxul de sânge nu curge laminar, ca printr-o țeavă dreaptă, ci turbulent, ceea ce determină apariția unor forțe de agresiune mai mari asupra endoteliului, creând microleziuni. La crearea acestor leziuni pot participa pe lângă zahăr, substanțele chimice inhalate din fumul de țigară sau aerul poluat și bacteriile provenite din cavitatea bucală sau toxinele lor. Gândește-te că dacă fumatul mai poți opri, la zahăr te mai poți abține. Infecția orală netratată reprezintă o sursă permanentă, 24 de ore din 24, de bacterii și toxine care se varsă în sânge. Ajunse în sânge, declanșează un proces inflamator, o încercare a organismului de reparație, care, perpetuată mult timp, declanșează ateroscleroza, formarea plăcilor de aterom, adică acumularea de celule inflamatorii, grăsimi, colesterol, celule moarte, calciu și alte substanțe pe peretele arterei care se îngroașă, cauzând astfel îngustarea lumenului vascular și diminuarea fluxului sanguin. În anumite situații, plăcile de aterom se pot fisura și pot sângera, cauzând trombi intravasculari, cheaguri, care eventual pot bloca definitiv artera, cauzând infarct miocardic sau accident vascular cerebral. Conform unor studii, cel mai devreme sunt afectate arterele aparatului genital masculin, iar apariția bruscă a impotenței poate fi un semnal de alarmă că există probleme arteriale ce pot prezice cam cu 3 ani mai devreme un eveniment cardiovascular mai grav. De asemenea, și la femei, disbioza orală, adică dezechilibrul bacteriilor din gură, a fost asociat cu nașteri premature, greutate scăzută la naștere, iar inflamația cronică cauzată de parodontită poate contribui la pierderea osoasă sistemică, exacerbând osteoporoza. În perioada menopauzei, scăderea nivelurilor de estrogen poate duce la o serie de schimbări în cavitatea bucală, inclusiv o reducere a fluxului salivar, modificarea ale compoziției salivei și o susceptibilitate crescută la inflamație și la boli gingivale. Așa că, dacă te-am convins cât de importantă este menținerea sănătății cavității orale, hai să vedem acum 10 metode prin care poți face asta. Primul lucru pe care să-l faci dimineața după ce te ridici din pat, ia-o pe ulei. Nu la ce te gândești, ci clătește-ți gura cu ulei. Aceasta este o tehnică tradițională ayurvedică care ajută la eliminarea bacteriilor. Ia o gură de ulei și plimbă-l prin gură, printre dinți, cam 15 minute până se lichefiază și apoi scuipă-l. Bacteriile au un perete format din grăsimi care se lipesc de ulei, putând fi îndepărtate odată cu acesta. Poți folosi orice tip de ulei, dar ideale sunt cele de cocos, susan sau măsline, care au proprietăți antibacteriene și antiinflamatoare. Și ca să fii mai eficient, în tot acest timp poți face exerciții de gimnastică, de stretching sau salutul soarelui. Apoi poți trece la periajul dentar. Știai că periajul dentar nu este o modă nouă? În trecut oamenii foloseau frunze, pene și chiar crengi pentru a-și curăța dinții, iar în China antică se foloseau perișori din păr de porc montați pe mânere de bambus. Cu toate acestea, unii încă nu au auzit de un asemenea ritual, iar Cum v-a spălat? Spăl cu strică. Aoleu, dă frunze,
5 luni, poate. Hai, lăsați-mă. Iar conform statisticilor, la nivel european, România se află la coada clasamentului în ceea ce privește igiena orală. Folosește o pastă de dinți din extracte naturale și schimbă periuța o dată la 3 luni. De asemenea, ața dentară este utilă pentru îndepărtarea resturilor alimentare și a plăcii bacteriene dintre dinți și de sub gingie, zone care nu prea pot fi curățate eficient cu periuța. În ceea ce privește florul, dentiștii spun că ajută la remineralizarea smalțului dinților. Însă, un nivel ridicat de floră în organism a fost asociat cu afectare neuronală și anumitor glande, precum tiroida, paratiroida sau pineala, și dezechilibre ale unor hormoni, precum cei tiroidieni sau sexuali. Ca întotdeauna, eu îți recomand să acționezi în primul rând la origine și să previi cauzele demineralizării, întărindu-ți dinții de la interior către exterior, așa cum îți voi prezenta și în acest video. După periaj, folosește o apă de gură naturală pe care o poți prepara chiar tu. Știi care este cea mai simplă rețetă? Nici nu o să-ți vină să crezi. Apa cu sare. Sarea stimulează fluxul de sânge către gingii, ajutând la vindecarea mai rapidă a țesutului inflamat, însă nu-ți recomand să faci asta zilnic, deoarece poate avea și un efect coroziv. Folosește alternativ infuzii și decoct de plante, precum mentă, mușețel, salvie, sunătoare, ceai verde sau cimbrișor, deoarece au efect antiseptic, antiinflamator și cicatrizant, putând ajuta la tratarea gingivitei. O altă variantă pentru clătirea gurii după periaj, dar pentru care este necesară mai multă prudență și pe care nu o recomand decât foarte, foarte rar, este o soluție diluată de apă cu lămâie sau oțet de mere. Acidul ajută la distrugerea bacteriilor și la dizolvarea tartrului, acționând ca un detartrant natural. Însă nu fă asta dacă ai dinții sensibili și demineralizați, pentru că nu vrei să-ți transformi smalțul dentar în brânză. După ce ți-ai făcut igiena orală, poți să începi să te hidratezi cu apă cu lămâie sau cu oțet de mere, dar băute printr-un pai, sau cu ceaiurile menționate anterior. Este foarte important să menții un nivel de hidratare optim pe parcursul zilei, deoarece deshidratarea cauzează producție scăzută de salivă. Saliva are rolul de a curăța gura de resturile alimentare și de a neutraliza acizii care pot deteriora smalțul dinților. Mai conține și enzime și anticorpi care ajută la prevenția infecțiilor și cariilor dentare, iar o gură uscată favorizează dezvoltarea bacteriilor și a ciupercilor care pot cauza respirație urât-mirositoare, gingivită, candidoză orală sau alte afecțiuni. De asemenea, deshidratarea poate afecta elasticitatea și rezistența gingiilor, care pot sângera mai ușor sau se pot retrage, expunând rădăcinile, ceea ce crește sensibilitatea dentară și riscul de pierdere a dinților. Întrețineți microbiomul oral. Corpul uman are câteva zeci de trilioane de celule proprii și un număr comparabil sau chiar mai mare de bacterii și alte microorganisme care trăiesc peste tot. Pe piele, în aparatul respirator, în intestin și mai ales în gură. Multe probleme de sănătate și în cazul nostru al sănătății orale sunt cauzate și de dezechilibrul microbiomului atunci când bacteriile rele se înmulțesc în defavoarea celor bune. O vorbă din popor spune că cele rele să se spele, cele bune să se adune. Doar că în timpul igienizării orale le spălăm nu doar pe alea rele, dar și pe cele bune. Așa că după ce ai făcut curățenie, e bine să repopulezi microbiomul oral cu bacterii sănătoase. Cum poți face asta? Consumă alimente bogate în probiotice naturale, precum murăturile și alimentele fermentate. Pe lângă asta, îți recomand și produsul Dentalac, un probiotic de nouă generație specializat în igiena orală, care conține 3 tulpini de bacterii benefice: Lactobacillus brevis, Lactobacillus plantarum și Pediococcus acidilactici, care sunt fără miros și doar ușor proteolitice și acidogene, putând contracara bacteriile nocive, urât-mirositoare, înalt acidogene și înalt proteolitice, adică cele care produc mult acid și distrug proteinele. Pur și simplu dizolvă o tabletă de Dentalac în gură dimineața și seara după periajul dentar, minim 6 săptămâni, iar studiile clinice au demonstrat că este eficient în tratamentul unor afecțiuni precum parodontoza, gingivita, halena sau procesul carios. Întreabă-ți medicul tău dentist despre beneficiile probioticului Dentalac și pentru mai multe informații urmează și linkul din descriere. O altă soluție naturală, benefică pentru sănătatea orală, este și masajul gingiilor. În acest sens poți folosi miere, propolis, ghimbir ras, curcuma sau gelul extras din frunzele de aloe vera. Fă-ți paste din aceste ingrediente și masează gingiile, deoarece au proprietăți antiinflamatorii și cicatrizante, putând ajuta la vindecarea aftelor sau a leziunilor din cavitatea bucală.
Și uleiurile esențiale, precum cele de smirnă, cuișoare, mentă sau scorțișoară, pot ajuta la oprirea sângerării și reducerii inflamației gingiilor. Cum le poți folosi? Foarte simplu. Îmbibă o bucată de pansament în ulei esențial și aplică pe gingii. Dacă ai dinții demineralizați și sensibili sau se cariază ușor, asta ar putea fi un semn al carenței de vitamina D. Smalțul dinților este alb, iar dentina de dedesubt galbenă. Cu cât smalțul este mai subțire și demineralizat, cu atât este mai transparent. Dinții sunt mai sensibili și se vede dentina de dedesubt. Vitamina D ajută la absorbția calciului din alimente, iar vitamina K2 îl trimite în oase, inclusiv în dinți. Așa că, cea mai bună metodă pentru a avea dinți puternici este să te asiguri că ai un nivel optim de vitamina D și vitamina K2 în organism. Stai cât mai mult pe afară, la lumină naturală, consumă alimente bogate în vitamina D, precum ficatul de cod, uleiul de pește, ouăle, ciupercile de pădure, iar vitamina K2 se găsește în lactate integrale, ouă, organe, ficat sau alimente fermentate, precum iaurtul, brânzeturile maturate sau varza murată. În sezonul rece ia și suplimente cu vitamina D și vitamina K2, dar mai multe despre aceste importante vitamine găsești în clipurile dedicate. Evită pe cât posibil zahărul. Zahărul este folosit de bacteriile din cavitatea bucală ca sursă de energie, iar în urma acestui proces se produc acizi care atacă smalțul și demineralizează dinții. De asemenea, zahărul contribuie la formarea și aderența biofilmului bacterian, care poate duce la inflamație și retracția gingiilor. Gândește-te la biofilmul bacterian ca la acea peliculă alunecoasă care se depune pe pietrele de râu, care este formată tot din bacterii și alte microorganisme. Când simți totuși nevoia de puțin dulce, folosește îndulcitori naturali precum stevia, consumă fructe sau miere de albine. Mierea de albine are proprietăți antibacteriene și antiinflamatorii care ajută la tratarea sângerărilor gingivale. Ea conține într-adevăr și zahăr, dar și enzime care eliberează peroxid de hidrogen, un antiseptic natural, și a fost folosită în medicina tradițională pentru vindecarea rănilor și păstrarea igienei orale. Dacă ai o aftă sau o mică iritație în gură, aplică un pic de miere direct pe zona afectată. Adoptă o alimentație echilibrată și diversificată, bogată în fructe și legume proaspete, care, prin masticare, ajută la curățarea suprafețelor dinților și la stimularea salivării. Usturoiul te poate scăpa de vampiri, precum și de gingivită, dar dacă ai gastrită, nu este tocmai cea mai potrivită soluție. Problemele digestive pot cauza și un nivel scăzut de absorbție a mineralelor și, în consecință, o slabă mineralizare a oaselor și dinților. Litiaza biliară sau bila leneșă poate scădea capacitatea de absorbție a vitaminelor liposolubile A, E, D, K. Vitamina E are rol în antioxidant, antiinflamator și accelerează procesele de vindecare a rănilor, iar vitamina A este implicată în sănătatea țesuturilor epiteliale și mucoaselor. Vitamina C este și ea foarte importantă, deoarece este implicată în sinteza colagenului, oprirea sângerării și buna funcționare a sistemului imunitar. Dar pentru mai multe informații despre toate aceste vitamine și sursele alimentare unde le găsești, vezi clipurile dedicate. Gătește cât mai mult acasă, din alimente cât mai integrale și evită-le pe cele procesate ce conțin ingrediente cu denumiri complicate pe care nu știi să le citești. Iar când te duci la cumpărături, folosește și aplicația gratuită Infocons, care te poate ajuta să te informezi mai bine asupra ceea ce introduci în organismul tău. Și, nu în ultimul rând, ia în considerare și factorii stresanți din viața ta. Stresul cauzează deshidratare, uscăciunea mucoaselor, scăderea sistemului imunitar și afectarea digestiei. Argumente ce pot susține teoriile lui Jacques Martel, autorul lucrării Marele Dicționar al bolilor și afecțiunilor, cauzele subtile ale îmbolnăvirilor. Acesta sugerează că problemele cavității orale ar putea fi interpretate ca dificultăți în comunicare sau în exprimarea de sine. Gingivita ar putea indica faptul că o persoană se simte atacată verbal sau criticată, simte mânie și are dificultăți în exprimarea furiei sau a frustrării. Aftele orale ar putea fi manifestarea unor gânduri sau cuvinte acide reținute pe care le simte, dar nu le spune. Este important de menționat că interpretarea lui Jacques Martel este una dintre multiplele perspective posibile și nu toată lumea este de acord cu aceste asocieri. În ce măsură crezi că ele sunt plauzibile? Te rog să-mi scrii mai jos în comentarii.
Îți mulțumesc pentru atenție și mulțumesc Dentalac pentru susținerea în realizarea acestui material informativ, care să te ajute să zâmbești mai des. Zâmbetul stimulează eliberarea de endorfine, serotonină, dopamină, care scad nivelul de stres, relaxează mușchii faciali, reduc tensiunea în organism și îmbunătățesc starea de spirit, atât pentru persoana care zâmbește, cât și pentru cea care observă, consolidând astfel legăturile sociale. Dacă ți-a fost de folos, ai zâmbit și ți-a prins bine acest video, trimite binele mai departe. În continuare îți recomand să vezi și următorul clip despre microbiom.